prin cărți pierdute. În cartea plină de imagini, eu răsfoie sute de pagini. Și fer convins că te găsesc, din nou încep să răsfoiesc. Te caut foaie după foaie, chiar de vânt sau de ploaie. Dar chipul tău pierdut prin carte mă urmărește de departe. Dacă ai putea tu să-mi răspunzi la mea chemare în așteptare, aș face tot ce-mi stă în putere, să nu te pierd ca prin urmare. Făptura ta necunoscută, dar ce păcat că ești pierdută și simt că nu mai am răbdare. Sau poate ai fost ruptă, oare? Înțeleptului neînțelept. După perdeaua cenușie a norilor în plină noapte, observ cum luna parcă vie de după nor greoi se zbate și cât de mult și-ar dori ca chipul palid să-și arate, să înțeleagă înțeleptul că nu le-a înțeles pe toate. Doar ție florile se închină și eu mă închin în rând cu ele, doar ție îngerii îți cântă tămăduind ta durere, doar peste tine mai cad stele, căci însăși tu ești ca o stelă. Și eu mă vând spre ta lumină, cerșind și eu puțin din ea. Ce ți-aș dori? Să ai un curcubeu atunci când e furtună, să ai un cer senin, în nopți cu plină lună, și să zâmbești atunci când simți că nu mai poți. Puterea e în tine și asta o știm toți.